Dacă vrea să știți și ce fel sunt distanțele de pist. Hai că i-am dat drumul și la dronă. Drona i-am dat-o să mă urmărească. Așa, să o dau puțin mai jos. Să mă filmeze de aici. Cred că e în spate drona. Ia să-mi acum să-i dau tare. Să vedem cum... Ia să o vedem, e în spate? Da, e în spate. Hai să-i dăm tare. Să vedem cum vine. Cum vine după mine. Hai mai mă vezi? Iar m-a pierdut. Ești nebun? Hai că m-a reparat chiar. Bă, unde se duce, mă? E nebună. Bă, ești nebun, uite, a căzut aici, mă. Dar oare de ce nu mai pierduse contactul cu ea? Oare, da, cred că nu mai are baterie, mă. Salutare, dragilor, și bine ați venit la un nou ATV vlog. Eu sunt Alexis și sper să viziunați vlogul până la capăt. După cum bine vedeți, sunt în ATV. Astăzi am făcut niște modificări la ATV. I-am pus niște distanțiere de 2,5, că nu am vrut să pun mai mari. De fapt am vrut să pun de 3, dar nu am găsit pe stoc. Cei de la care am cumpărat mi-au recomandat să iau 2,5, nu e mare diferență. Da, într-adevăr, nu e mare diferență, dar eu zic că este ok. Am ieșit și la o tură cu ele, am făcut o probă. Se mișcă perfect, exemplar. Înainte să pun distanțele am făcut și niște filmări cu drona. Drona DJI Neo 2, care practic m-a urmărit. Am conectat-o cu telefonul, m-a urmărit, a fost totul mișto. Oricum o să vă pun la sfârșit de tot. La sfârșitul vlogului o să vă pun cadre din dronă. Sper să vă placă vlogul de astăzi. Dar până atunci, haideți să vă fac și o 360 așa la TV-ului, să vedeți cam cum se vede cu distanțierile. Oricum v-am zis, o să vă pun și momentele în care am montat distanțierile. Ele se văd, dacă se vede puțin, dacă te uiți atent. Da, se vede interesant. ATV-ul e puțin mai lat, nu foarte lat, dar oricum destul de ok. Cred că a meritat. Totul oricum este și mult mai stabil, am făcut o probă, este mult mai stabil, se mișcă mult mai bine. Cred că a meritat totul. Bun, o să vreau să vă pun la sfârșit de vlog, o să vă pun cu tot pașii care i-am făcut. Și o să vă pun și filmările filmate astăzi cu drona. Așa că nu uitați să dai un like, un subscribe și să nu uiți să te uiți până la capăt, până la finalul vlogului și un coment dacă ți-a plăcut, dacă nu ți-a plăcut vlogul de astăzi. V-am pupat! Ciao! Dacă vrea să știți și ce fel sunt distanțele de Beast, sunt 4 pe 110, 25 red de la The Beast. Eu zic că sunt ok, de 2,5 e suficient pentru acum, pentru ceea ce vreau. O vedea pe viitor, dacă nu sunt mulțumit și nu e atât de lat cum îmi doresc, o să le schimbăm. Dar eu zic că e suficient deocamdată. Nu? Da. Voi ce ziceți în comentarii? Scrieți-mi acolo, dacă voi ce dimensiune a spus. Se montează destul de ușor, pot să montez destul de ușor. Nu e mare combinație. Bam frumos, a venit aici. Astea se filetează simplu. O să le filetăm mai întâi ușor așa, după aia le strângem. E simplu de ala. E prima oară când montez, bineînțeles, să nu credeți că sunt mare meseriaș. E prima oară, m-am uitat și eu la tutoriale, Suco s-a mai uitat și el. A zis că a văzut la Goguchi, dar nu știu, eu m-am tot uitat pe la Goguchi, dar parcă n-am văzut. Doar a arătat că le-a pus, nu că le-a și montat, știi? Nu că le-a și montat gen montajul, știi? La asta mă refer. Da, erau ca astea. Ca astea, nu? Dar de 3. Mi se pare că de 3 au pus. Portocalii. Astea sunt de 2,5. Nu de, știi? Da, dar poți să-i...
Trebuie să ții frână. A, lasă. E spart într-un loc, în cealaltă locuri e spart. Să dăm și ok. Hai că i-am dat drumul și la dronă, m-am întâlnit și cu Sebi, el era pe plimbare singur, așa singurat, nu zicea nici absolut nimic, ca sucul să aici cu mine. Drona i-am dat-o să mă urmărească. Vreau să-i facem, să-i probă la dronă, să filmăm cu drona, să vedem ce iese. Practic acum i-am dat pe urmărire, gen pot să-i fac și așa, să o dau puțin mai jos. Să mă filmeze de aici. Să vedem ce cadre putem să luăm. Acum mă ia doar din față, că așa i-am setat-o, să mă ia doar din față. Da, hai că vreau să dau o tură acum, să văd cum se vede, să vină după mine. Hai că i-am dat puțin pe cameră. Să vedem cum se comportă cu drona în spate. O să-i dau 2 ori 4, cred că las pe high, să vină după mine. Cred că e în spate drona. Cred că se vede belea. O să încerc să sincronizez drona cu sunetul de pe camera asta. Ia să coborâm puțin. Să ne ia și puțin din spate. I-am montat distanțierile astea, se vede mult mai mișto. ATV-ul e și mult mai stabil, chiar îmi place mult mai mult. Drona în spate la locul ei. Mult mai mișto oricum, mult mai mișto. Da, hai să-l scot de pe low. Să-i dau 4x4. Da, că m-a pierdut. Ești nebun, m-a pierdut drona, bă. Ia, mă vede acum. Hai că m-a recuperat, mă. M-a pierduse, mă, ești nebun. Ia să-mi acum să-i dau tare. Să vedem cum... Ia să o vedem, e în spate? Da, e în spate. Hai să-i dăm tare. Să vedem cum vine. Cum vine după mine. M-a pierdut? Dacă îi dau prea tare, mă cam pierde. Ia să o las să vină mai aproape. Uite, uite, cum vine nebuna. Să nu mă lovească, că mai ea vine tare. Să nu mă lovească. Mamă, ce belea! Cu săriturile astea. Mamă, dar ce e aici? Dar unde e? A, uite, în spate. Hai, mai mă vezi? Iar m-a pierdut. Ești nebun? Iar trebuie să mă duc după ea. Opa! Să mă duc după ea. Deci are momente când, acum e prima oară când întâlnesc asta, mă pierde.
Hai mă, vezi? Hai că m-a reparat iar. M-a reparat, mă. Hai că vine. Să merg, cred că cât mai repede la destinație. Să nu rămân fără baterie, mă gândesc. Nu? Bă, dar nu mai știu unde e drumul. E mai încolo. Hai că e aici. Bine, bine. Sunt curios ce distanță mă ia. Hai, vine sau nu vine? Rămâne mult în urmă. Trebuia să-i dau, cred că... Bine, bate și vântul. Și cred că de asta. Mie să nu rămână și fără baterie. Hai că vine. A prins cât de cât viteză. Mișto. Haide, mă. Hai, mă, vii. Hop. Cred că o să cadă. Iar s-a blocat. Ia. Cred că o să cadă, ori nu mai are baterie. Bă, unde se duce, mă? E nebună. Bă, ești nebun? Low battery. Return to home. O văd acolo. Bă, dar ce? Nu mai vine mă înapoi. Ești nebun? Da, că nu mai văd. Ești nebun, nu mai văd. Cred că uite că am găsit-o, mă. Bă, ești nebun, te-a căzut aici, mă. Dar oare de ce nu mai pierduse contactul cu ea? Oare, da, cred că nu mai are baterie, mă. Am pierdut contactul cu ea, ce tare. Interesantă mișcare. Abia aștept să văd cum iese vlogul, știi? Să vedem ce a văzut ea de sus și de ce a plecat ea așa, că chiar nu înțeleg de ce a plecat. Wow, ce noroi e aici, bă, băiat. Mamă. Cred că am făcut-o de noroială. Hai, sare noroi acum.
s-a ridicat sus de tot. S-a ridicat, a rămas acolo. Dintr-o dată n-am mai văzut, a căzut. M-am și a căutat-o, ești nebun. A rămas, cred că, fără baterie. Posibil. Și-a căzut în gol așa? A? N-am văzut când a căzut. După aia... Ia să vedem ce are. A? Ce noroi! Sunt curios ce are pe ea. Chiar sunt curios ce are pe ea. Dar stai să-mi dau și eu jos ăsta. Ce noroi, dar unde dracu ai? Am intrat aici unde fac ăștia, nu știu ce naiba, canal, nu știu ce naiba fac. Și... Ia mă vede, cred că camera. Bă, dar ce tare, bă. M-a pierdut, mă, la un moment dat m-a pierdut. Aici s-a văzut că s-a pierdut. Da, aia se vedea de aici? Da. Uite, acum ea înregistrează. Ia să vedem ce are filmare pe ea, cred că o are. Da, 11 minute. Ia să o și descarc. Bă, ce chestie. Da, interesantă treabă. Deci camera asta încă filmează. Încă filmează microfonul, ar trebui, dar lasă-l aici numai. Hai că ne vedem după aia ce s-a întâmplat. Hai că până la urmă ne-am hotărât să dăm și o tură scurtă, nu foarte lungă, că ne grăbim să mergem la treabă. Nici benzină nu mai am. Uite, mereu face așa la prima pornire. Nu înțeleg de ce. Nici benzină nu mai am. Hai, dăm? Băietul în față? Băietul în față? Hai. Păi ca să te și filmam, te. A? Mamă, dar ce bine stă? Stă bine tare oricum. Bă, dar nu mai am benzină, bă, dar și... Bă, da. Se duce puțin în lateral. Mamă, ce bine se duce. Oricum, parcă luam curbele mai ușor cu el înainte, dar acum de la distanțierile astea, wow! De la distanțierile astea cred că e puțin mai greu de manevrat. El stă mai bine într-adevăr pe laterale, dar e mai greu de manevrat, așa am dat senzația. Am luat-o prin ierbălăul ăsta puțin pe vatră, dăm o tură, adică îi facem testul gen după distanțiere. Îți curios ce a ieșit și cu drona, ați văzut, de fapt o să vedeți, a căzut drona, m-a pierdut practic și nu știu, a început să o ia ranz, a luat-o în sus, nu știu ce fel dracu, s-a tot dus, știi? Dar oricum, cred că este ceva bestial. Opa! Să nu dau de vreun șans ceva. Bă, da, se duce, bă, panorama. Wow, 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 wow. Oricum mișto rău cadrele care le-am luat cu drona, abia aștept să le editez, să le văd. Sper să vă placă și vouă. Oricum, dacă vă place, nu uitați să-mi dați și mie un like. Pentru deranj, ca să zic. Deranjul care îl fac cu editatul, cu drona, cu... Bă, dar n-am luat-o bine. Nu. Sus trebuia. Sus. Nu, pe de aici ajungi în altă parte. O colește la șanțul ăla. Să o luăm pe aici? Păi eu știu. Pe aici vine drână. Cred că da. Stai pe aici. Stai ca în boscheți. Bă, dar ce greu merge, bă. Merge mai greu acum servo. De la ăsta. Dar n-am luat-o niciodată pe aici, nu știu pe unde n-avea. Intrăm la oameni în curte, ești nebun? Zici tu? A, da, mă, pe aici o ia, cred că drână. Mamă, ce noroaie pe aici, tată. Belea. M-ai adus până noroaie, sucos.
O faci de noroi, lasă te fac varză. Sebi în spate. Facem și câteva urcări pe aici, dacă tot am ajuns. Nu sunt niște penți, da, nu sunt cine știe ce penți abrupte, dar sunt decente. Aici am mai filmat, în primul vlog, dacă nu mă înșel, am mai filmat aici. Sunt decente pențile. Aici? Da, pe aici, da. Ori pe partea asta. Ori? Păi nu, de ce? Am întrebat. 4x4 pe low. Nu e. E ok. Hai să vedem cum vine și Sebi. Hai mă, ce drept. Ți-e frică? Ziceai că ți-e frică. Ziceai că ți-e frică, ai ce simplu e? Da? Aici? A. Dă-i tot pe low. Wow, ce crengoi. Ești ok? Ești ok? Da, arăt tricou, băga mea și... Bravo! Îmi place! Ce îmi place tricoul lui Sucos? Ah, că era fake! Ei, că era pică! I-a stricat tricoul lui Sucos! Băga mea și... Fake-urile tale! Lasă-mă cu fake-urile tale! Dă-i pe H! Șanțul ăsta e periculos. Dar mereu uit de el, nu știu cum drac. Haide! Hai, poate ne răsună. Ce viteză, bă, băiatule, bă. Mamă, nici nu știu câte aveam, dar cred că aveam 80 sigur. Vrea să o iau în sus. A, merge și faci. Dar unde-i Sebi? Dar stă bine, oricum, stă bine, îmi place cum stă. Crengile. Bă, eu am uitat că aici eu l-am tot înainte și am uitat că au făcut de asta. Eu înainte urcam direct și am uitat că a făcut de asta. Hai de capul! Mamă, m-am pus o frână, bă, eu nu știam că a făcut de asta. Și acum unde coborâm? Acolo mai acolo e șanț. Acolo nu mai putem să o luăm. Și acolo e șanț, poți coborî. Bă, ești nebun, trebuie să o coborâm pe jos, trebuie să o luăm înapoi. Înapoi. Dar cred că poți să cobori pe acolo, pe acolo, pe la ei, pe acolo. Bine, dracul, m-am dus în șanț. Mamă, ce mă duceam cu totul. Ești nebun? Ce mă duceam?
Hai să dăm puțin să dezmorțim. Woohoo! Woo! Spectacol! Spectacol, frate! Spectacol! Spectacol! Da, cam asta a fost pentru vlogul de astăzi. Sper să vă placă vlogul. Am bifat mai multe chestii, am filmat cu drona, am și pierdut drona, am montat distanțierile de 2,5 mm. Așa că nu uita să dai un like, un subscribe și mulțumesc că ai vizionat acest vlog până la capăt. V-am pupat, ceau!